Doamnelor și domnilor, bună seara și bun găsit la un nou grupaj informativ. Armata face angajări. Cei care vor să îmbrace haina militară pot opta pentru unul dintre cele 197 de posturi de soldat gradat profesionist scoase la concurs în Vrancea. Data limită pentru înscrieri este 24 octombrie 2022. Se fac angajări în armată, mai precis se caută soldați gradați profesioniști. 197 de posturi sunt disponibile la unitățile din Vrancea. Cei care doresc să urmeze o carieră militară se pot adresa biroului de informare recrutare Vrancea, aflat la Casa Armatei. În perioada 19-24-10 se fac înscrieri pentru cele 1693 de locuri pentru categoria soldați gradați profesioniști. În județul Vrancea sunt un număr de 197 de locuri sau posturi pentru această categorie. Începând cu perioada 26-25-10, toți cei care s-au înscris la biroul informare recrutare din strada Cezar Boliac numărul 57, adică mai exact la demisolul Casei Armatei, Casa Armate, care se află vis-a-vis de Poliția Județeană sau Spitalul Militar, vor parcurge probele de selecție. Probele de selecție, așa cum probabil cunoașteți, sunt compuse din evaluarea psihoaptitudinală, evaluarea capacității motrice, examinarea medicală, urmând ca la final, în Centrul Zonal de Selecție și Orientare Câmpul Lung, să se desfășoare în luna decembrie ierarhizarea, repartizarea pe funcții a tuturor celor care au trecut, bineînțeles, de probele de selecție și în primul și în primul rând au trecut pragul. Cetățenii care doresc să se înscrie trebuie să îndeplinească anumite criterii, să aibă cetățenie română și domiciliul stabil în România. Cei care vor fi încadrați pe un post de soldat gradat profesionist au ocazia ulterior să avanseze în carieră în cadrul Armatei României. Condițiile generale pe care acesta va trebui să le îndeplinească ar fi să aibă vârsta cuprinsă între 18-45 de ani, să nu aibă antecedente penale, să aibă cetățenia română de minim 6 luni și să îndeplinească un nivel al studiilor de minim 10 clase conform legii educației din 2011, reeditată și completată ulterior. Un alt aspect pe care viitorii sau potențialii candidați trebuie să-l cunoască este legat de aceea că soldatul gradat profesionist, această categorie, poate reprezenta doar începutul în cariera militară. În acest an este a doua serie când se scot locuri pentru această categorie pentru a avansa în următoarea categorie. Practic, să fiu mai bine înțeles, din soldatul gradat profesionist, dacă se îndeplinesc criteriile legate de studii, poate deveni cu ușurință atât subofițer cât chiar ofițer. Începe modernizarea drumului județean 205E Vidra-Vizantea-Livezi-Câmpuri. Este vorba despre un traseu de 19 km de o mare importanță turistică pentru Vrancea. Președintele Cătălin Toma a semnat contractul de execuție a lucrărilor pe 5 octombrie. Reabilitarea și modernizarea unuia dintre cele mai importante drumuri din zona de munte a județului Vrancea, drumul județean 205E Vidra-Vizantea-Livezi-Câmpuri, va începe în zilele următoare. În data de 5 octombrie, președintele Consiliului Județean Vrancea, Cătălin Toma, a semnat contractul de execuție a lucrărilor pentru obiectivul de investiții modernizare drum județean 205E Vidra-Vizantea-Livezi-Câmpuri, județul Vrancea, alături de reprezentantul firmei care a câștigat licitația publică. Pe drumul județean 205E, pe traseul Vidra-Vizantea-Livezi-Câmpuri, pe o lungime de 19 km, vor fi efectuate lucrări de modernizare și consolidare, astfel tronsoane de consolidare, terasamente, covor asfaltic, ziduri de sprijin, rigole și podețe, semnalizare rutieră și vor fi realizate 3 poduri. Este un drum de mare importanță pentru infrastructura turistică a județului Vrancea. În zilele următoare, după emiterea ordinului de începere a lucrărilor, va demara efectiv modernizarea și consolidarea acestui drum, care beneficiază de cea mai mare finanțare din țară în cadrul Programului Național de Dezvoltare Locală, a spus Cătălin Toma, președintele Consiliului Județean Vrancea.
Valoarea totală a lucrărilor de execuție este de peste 87 de milioane de lei. Finanțarea lucrărilor urmând să se realizeze din fonduri de la bugetul de stat, de la Ministerul Dezvoltării, Lucrărilor Publice și Administrației, prin Programul Național de Dezvoltare Locală 1, cât și din bugetul județului Vrancea. Durata de execuție a lucrărilor este de 12 luni, iar constructorul este obligat prin contract să ofere o garanție a lucrărilor efectuate pentru o perioadă de 10 ani. Se arată într-un comunicat al biroului de presă al Consiliului Județean Vrancea. Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă Vrancea anunță organizarea bursei locuitorilor de muncă pentru absolvenți. Evenimentul va avea loc pe 14 octombrie 2022 în două locații, din Focșani și Adjud. Dacă sunteți șomer sau în căutarea unui loc de muncă mai bun, în data de 14 octombrie vă puteți întâlni direct cu angajatorii sau puteți afla despre oferta locurilor de muncă din județ sau din Comunitatea Economică Europeană în cadrul evenimentului intitulat Bursa Locurilor de Muncă pentru Absolvenți. Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă Vrancea, care este organizator, anunță că întâlnirile se vor desfășura în data de 14 octombrie 2022, începând cu ora 9 în următoarele locații. Focșani, sediul Agenției Locale pentru Ocuparea Forței de Muncă, Bulevardul Brăilei, numărul 3 bis, spațiul destinat clienților, și Adjud, cantina primăriei, strada stadionului, numărul 2. Obiectivul principal al acțiunii îl constituie creșterea gradului de ocupare prin interacțiunea directă pe teren neutru dintre solicitanții de locuri de muncă și reprezentanții angajatorilor și realizarea de selecții în vederea ocupării locurilor de muncă vacante, au transmis reprezentanții Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă Vrancea. O elevă de la Unirea lansează vineri, 7 octombrie, primul său volum literar. Prețul lemnelor de foc a fost plafonat la 400 de lei, iar reprezentanții ANAF atenționează cu privire la mesaje false transmise în numele instituției. Despre toate aceste subiecte și nu numai, în grupajul știrilor pe scurt. Eleanor Ingrid Chirilă, elevă în clasa a 10-a la Colegiul Național Unirea din Focșani, lansează vineri 7 octombrie 2022 la Biblioteca Județeană Vrancea volumul al 12-lea ceas. Vor vorbi despre această carte invitații Culiță Ioan Ușurelu, scriitor și directorul editurii Salonul Literar Vrancea, Maria Zgăbârdici, profesor al Colegiului Unirea din Focșani, Radu Borcea, ziarist și scriitor, profesoara Ștefana Popa și scriitorul Petrache Plopeanu. ANAF atenționează cu privire la o nouă campanie de mesaje false transmise în numele instituției, prin care contribuabilii sunt anunțați că au plăți fiscale restante. Mesajului îi este anexat un document intitulat Factură fiscală, pe care reprezentanții instituției vă sfătuiesc să nu-l deschideți în niciun caz. Nu deschideți aceste e-mail-uri și nu accesați documentele anexate sau link-urile din conținut. Nu transmiteți bani către conturile menționate. Serviciul Spațiul Privat Virtual, pus la dispoziția contribuabililor gratuit, a fost creat și dezvoltat pentru o comunicare securizată cu instituția. De asemenea, contribuabilii pot obține informații fiscale cu caracter general la call center ANAF 031 40 39 160. Guvernul a adoptat plafonarea prețului lemnelor de foc, tocătură provenită din lemn, rumeguș și resturi din lemn, la 400 de lei. De asemenea, prețul brichetelor pentru centrale a fost stabilit la 1500 de lei pe tonă și la peleți la 2000 de lei. Premierul Nicolae Ciucă a anunțat că aproximativ 3 milioane de gospodării urmează să beneficieze de această măsură. Măsurile se aplică până la 31 martie 2023. Focșănenii sunt invitați joi 13 octombrie la concertul de muzică religioasă Veniți să ne bucurăm de Domnul, organizat cu ocazia prăznuirii hramului Catedralei Sfântă Cuvioasă Parascheva din municipiu. Concertul coralei mixte a Catedralei Sfântă Cuvioasă Parascheva, condus de dirijorul Ionuț Drilia, va începe la ora 17:30, după slujba vecerniei în frumoasa catedrală din Focșani. Evenimentul se va desfășura cu binecuvântarea înalt preasfințitului părinte, arhiepiscop al Buzăului și Vrancei Ciprian, și va fi deschis de corul de copii Pastia al Ateneului Popular Maior Gheorghe Pastia. Ofițerii de poliție ai Direcției Generale Anticorupție, Serviciul Județean Anticorupție Vrancea, cu sprijinul reprezentanților unei școli de șoferi din județul Vrancea, au organizat și desfășurat în perioada 26-29 septembrie 2022 un număr de 4 activități de educație preventivă pentru promovarea integrității adresate cetățenilor implicați în susținerea examenului pentru obținerea permisului de conducere. În cadrul întâlnirilor au prezentat aspecte referitoare la competența Direcției Generale Anticorupție
corupție, conținutul infracțiunilor de corupție prevăzute de codul penal, modul de acțiune în situația în care sunt implicați sau iau cunoștință despre săvârșirea unor astfel de fapte, respectiv modalitățile de sesizare. Direcția Generală Anticorupție este reprezentată de Serviciul Județean Anticorupție Vrancea, al cărui sediu se află în municipiul Focșani, strada Cezar Boliac, numărul 12, sau la telefon 0237 207 129. Cetățenii județului Vrancea care vor să ia atitudine împotriva actelor de corupție pot face acest lucru printr-o sesizare gratuită la call center-ul anticorupție 0800 806 806 sau direct la sediul structurii județene. Fratele meu s-a sinucis, afirmă sora tânărului militar găsit decedat la unitatea din Focșani sâmbătă trecută. Printr-un mesaj postat pe o rețea de socializare, aceasta susține că fratele său nu avea ce să caute în unitate în afara programului de lucru. Postarea a fost distribuită de sute de ori, iar cei care comentează își exprimă susținerea față de familia îndoliată. Sora militarului împușcat face acuzații grave într-o postare pe contul de socializare. Aceasta consideră că fratele său nu s-a sinucis. În postarea care a strâns nenumărate comentarii și a fost distribuită de sute de ori, aceasta relatează cum a aflat despre moartea fratelui său. Citez. Fratele meu nu s-a sinucis. Fratele meu a lucrat vineri noapte. Sâmbătă dimineața a ieșit din tură. Își luase liber luni și marți ca să îi ajute pe părinții mei la treabă. La 17 fără 10 avea tren. Nu i-a răspuns tatei pe la 12. Nu a sunat că s-ar fi pornit. Am sunat toți, până la 22 și 30 de minute când i s-a închis telefonul. Un mesaj de la un coleg de-al lui de la școala militară m-a întrebat dacă este adevărat. Ce să fie adevărat? Am început să sun la unitate. Mi-au răspuns. Sunt sora lui Andrei, vă rog, suntem disperați, știți ceva de el? Lăsați un număr de telefon și vă sunăm noi. Nu m-au mai sunat. Nici nu au răspuns la telefon. Am urcat în mașină și am plecat spre Focșani. Am încheiat citatul. În continuare, tânăra afirmă că fratele său nu avea ce să caute în unitate în afara programului de lucru îmbrăcat în civil. Și dacă avea, cine îi dă armă și muniție? Arma nu se curăță cu muniție. De asemenea, mai spune că nu e împușcat în cap, așa cum a relatat presa, ci în piept. Gaura din spate e mai jos decât cea din față. Cine ține arma cu spatele în sus când împușcă? De ce fratele meu are mâna ruptă de la încheietură? Nu avea depresie, nu avea probleme, nu suferea pentru nimic. Era cel mai bun om din lume, mai scrie femeia. Zilele trecute, reprezentanții armatei arătau prin intermediul unui comunicat de presă că maestrul militar a decedat sâmbătă 1 octombrie în jurul orei 20 în urma unei răni prin împușcare, în timp ce își întreținea armamentul din dotare. Militarul nu se afla în serviciu de zi pe unitate, iar din primele date a rezultat faptul că decesul a survenit în urma unei sinucideri. Evenimentul este cercetat de către parchetul militar de pe lângă Tribunalul Militar Iași, iar la nivelul unității a fost numită o comisie condusă de șeful de stat major pentru cercetarea administrativă a împrejurărilor producerii evenimentului. Locurile de muncă sănătoase îți fac sarcina mai ușoară. A fost tema Săptămânii Europene pentru Securitate și Sănătate în Muncă organizată de Inspectoratul Teritorial de Muncă Vrancea. Evenimentul este organizat în fiecare an în luna octombrie. Săptămâna aceasta, Inspectoratul Teritorial de Muncă Vrancea a fost gazda simpozionului regional organizat în cadrul Săptămânii Europene pentru Securitate și Sănătate în Muncă. Eveniment anual organizat de Agenția Europeană pentru Securitate și Sănătate în Muncă și partenerii săi cu sprijinul Inspecției Muncii și-a propus să aducă în atenția angajatorilor, managerilor, instituțiilor publice, partenerilor sociali, lucrătorilor și reprezentanților SSM din sectorul public și privat, noutăți, soluții și exemple de bună practică privind activitatea de securitate și sănătate în muncă în contextul actual și în concordanță cu campania lansată de Agenția Europeană pentru Securitate și Sănătate în Muncă pentru perioada 2020-2022. Fiecare săptămână europeană are în centru tema campaniei și își propune creșterea gradului de conștientizare privind importanța managementului activ și participativ al sănătății și securității la locul de muncă. Organizată în fiecare an, în luna octombrie, Săptămâna Europeană pentru Securitate și Sănătate în Muncă reprezintă un punct de atracție al fiecărei campanii Locuri de Muncă Sigure și Sănătoase. Printre activitățile organizate, numărându-se evenimente desfășurate prin mijloace de comunicare socială, conferințe, sesiuni de informare. Astfel, inspectorul șef al ITM Vrancea, Eliza Botezatu, a prezentat tema întâlnirii, afecțiunile musculoscheletice, una dintre cele mai frecvente probleme de sănătate profesională, atât la
la nivel european, cât și la nivelul țării noastre, acesta afectând milioane de lucrători, iar pentru angajatorii reprezintă costuri de miliarde de euro. Combaterea acestei afecțiuni contribuie la îmbunătățirea vieții lucrătorilor, aducând însă și beneficii economice evidente. În cadrul simpozionului regional a fost prezentată și dezbătute lucrări publicate în cartea Locurile de muncă sănătoase îți fac sarcina mai ușoară. Afecțiunile musculoscheletice, elaborată în colaborare cu Universitatea Gheorghe Asac Iași, având la bază studii de caz, exemple de bune practici care analizează diverse inițiative naționale în domeniul politicilor securității și sănătății în muncă, ce vizează prevenirea și gestionarea afecțiunilor musculoscheletice. La elaborarea lucrării prezentate au fost implicați și și-au adus contribuție inspectori de muncă din cadrul inspectoratelor teritoriale de muncă Ialomița, Buzău, Vrancea, Bacău, Vaslui, Covasna, Tulcea, Brăila, Galați, Constanța, medici de medicina muncii din Vrancea și Constanța și, nu în ultimul rând, angajatori de la nivelul județului Galați. Domnul Danțeș Nicolae Bratu, inspector general de stat în Inspecția Muncii, cu prilejul participării la lucrările Săptămânii Europene pentru Securitate și Sănătate în Muncă organizate de ITM Vrancea, a prezentat rolul activ pe care și l-a asumat Inspecția Muncii pe toată durata campaniei și a exprimat speranța că informațiile prezentate au adus o reală contribuție la dezvoltarea sistemului informațional legat de metodele de reducere a riscurilor de îmbolnăvire și vor contribui la realizarea unor locuri de muncă mai sigure și mai sănătoase. La final vă prezentăm prognoza meteo pentru următoarele 24 de ore. Vremea va fi variabilă. Cerul va fi mai mult noros, vântul va sufla moderat. Temperaturile minime se vor încadra între 9 și 11 grade Celsius, iar cele maxime între 18 și 20 de grade Celsius. Cu datele despre vreme punem punct știrilor Atlas TV de astăzi. Vă mulțumim pentru atenție. La revedere!